Prin tăiere, la dovlecei se menține fluxul de aer, se stimulează creșterea și vă permite să vă inspectați cu atenție recolta care se apropie și de asemenea putem observa foarte bine semne de boli sau de dăunători. Primul motiv de tăiere a frunzelor de dovlecei este faptul că se stimulează creșterea. Tăierea frunzelor nesănătoase încurajează planta să trimită mai multă energie în frunziș și în fructele rămase. Se îmbunătățește fluxul de aer pentru a preveni mucegaiul. Făinarea este cea mai frecventă boală la dovlecei din cauza udării necorespunzătoare sau a prea multor frunze, căci mucegaiul iubește mediile calde și umede, iar prin tăierea frunzelor celor mai joase, mai mult aer circulă și mucegaiul sau făinarea nu va apărea la dovlecei. Se previne putrezirea capătului florii, care poate fi cauzată fie de o deficiență de calciu, fie de o lipsă de polenizare. Cum se fac tăierile la dovlecei? În primele etapele de creștere suntem cu ochii pe frunzele inferioare. Când o frunză inferioară atinge pământul, atunci se taie. Odată ce planta are flori și chiar fructe în curs de dezvoltare, atunci începem să depărtăm toate frunzele care se află mai jos de floare sau de fruct. Se poate tăia și vârful plantei, ca și la castraveți. Dovleceii și castraveții fac parte din aceeași familie pentru a-și forma lăstari lateral și pentru a forma mai multe fructe. Procentul de frunze pe care îl putem îndepărta la o singură tăiere nu trebuie să depășească mai mult de aproximativ 30% din frunziși. Și nu uitați să recoltați dovleceii la timp, cu cât îi recoltați mai devreme, cu atât sunt mai delicioși și mai tineri, iar planta va produce rapid alți dovlecei.